Videoul ăsta e un pic diferit. E un test în timp real a modului în care îți locuiești starea. Nu știam nici dacă să-l fac în română sau în engleză. E un test real, provocare, la ce ai să-ți spui atunci când nu ai apare nimic de spus. Sau la ce ai să spui când nu ai nimic să-ți spui. Când te lași poate un pic copleșit de confuzie, de presiunea pe care tu singur o pui pe tine, ce ai să spui, spunerea fiind o venire înainte, o deschidere, când de fapt tu simți să te retragi, să te aduni în cochilie. Ceea ce este necesar, este o practică necesară, trebuie să știi când să practici această retragere, uneori această hibernare, o perioadă de recuperare. Însă, astăzi, acum, și clipul ăsta este despre altceva. Este o vulnerabilizare voluntară către împuternicire. Întotdeauna am considerat că ziua ta cea mai proastă dă adevărata, sau starea ta cea mai proastă, și mai bine zis, dă adevărata valoare a puterii tale, dă adevărata măsură. Ceva de genul, at your lowest, you can see the true height of your power. Iar astăzi este o zi pe care o simțeam foarte jos, quite low. Energetic, chiar mă gândeam să trag un pui de somn înainte să fac clipul ăsta. Deci m-am ridicat din pat și am făcut cumva contrariul a ceea ce sistemul meu îmi spunea să fac. Și aici e prima chestie interesantă de observat. Tot auzim această mantră. Să-ți onorezi corpul, ce simți, să onorezi ce simți, cum simți. Și, mă rog, face sens când te somni, să dormi, când ți-e foame, mănânci, da. Și să-ți asculți corpul. De multe ori însă ce asculți, ca venind din partea corpului minte, pentru mine sunt un unit pe care putem apoi vedea ca două structuri aparte. Ce vine din partea acestui sistem? Ce-ți spune? Ce informează? Cât de valid este? Și de unde vine acea spunere? De unde îți spui ceea ce îți spui? Că ai nevoie de, că astăzi ești așa, că vezi lucrurile într-un anumit fel. Că nu există
energie. De asta de multe ori spun că energia este primul lucru de care trebuie să ai grijă, energia ta. Unde ți se duce, cum o cheltuiești. Când nu ai energie, toată perspectiva ta e alterată. Și există mai multe feluri de a nu avea energie. Poți să nu ai energie pentru că ai investit-o într-un mod benefic pentru tine, pentru ceilalți. Ai investit-o în ceea ce simți și iubești să o investești. Și există un mod de a cheltui energia pur și simplu punând-o în lucruri care nu te alimentează sau având momente în care nu ai acționat în deplinătatea puterii, voinței, alinierii, gând, cuvânt, simțire, viziune și simți după aceea și sunt sentimente de vină, sentimente de nemulțumire de sine. Și deci, avem pattern-uri, avem tipare de comportament în funcție de anumite trigger, de anumite stimuli. Și uite, astăzi, da, în momentul de mai înainte, gândurile, starea, unde mi se orienta și energia pe care o simțeam acolo, la nivel destul de jos, cum am spus, toate erau influențate și informate de nemulțumire. Nemulțumire de sine. Erau deja starea era informată deja de o altă stare. Ceea ce înseamnă că dincolo de orice practică pe care o ai, dincolo de orice știi despre tine, dincolo de orice cultiv, de orice idealuri, goals, viziuni, planuri ai și de faptul că te ții de ele, dincolo de toate astea, mai importantă este abilitatea aceasta de zoom out tot mai mult pe ceea ce îți locuiește prezența, momentul, ce îți informează starea. Simplu fapt că în pat fiind a venit această idee. Pe o parte era sistemul care îmi cerea să dorm, pe de altă parte a apărut această dorință de expunere a ceea ce se întâmpla în sistem. Și cum am făcut asta? Prin self-talk, prin a vorbi cu tine. Se pare că te simți așa în momentul ăsta. Se pare că mă simt destul de jos, mi-am zis. Sunt obosit. Ceva mă nemulțumește și ce mă nemulțumește? Simplu fapt că am început să expun lucrurile astea, să mi le expun față de mine, să mi le expun mie, să le verbalizez, să le aduc în lumină și să le exprim, să mă fac, să le clarific prin cuvânt și să aud și să simt puterea, autenticitatea, validitatea din spatele cuvintelor. Simplu fapt ăsta a generat energie. A deschis spațiu. Spațiul percepției. Adică nu iei la primă mână ce-ți dau simțurile, ce-ți dă propriul sistem. Îl asculți și asculți dacă este ceva dincolo de el. Ce informează informația care te informează.
Știu că este discuția este destul de... Poate să pară ambiguă, vagă. În același timp, pentru unii din voi știu că va fi foarte precisă, foarte specifică. Nu este unul din acele video în care este un topic clar, da? Și îl adresăm și explicăm, e o soluție sau nu, este o problemă sau nu, este o idee, este o percepție, o perspectivă, este ceva de împărtășit. Aici se împărtășește lucrul în timp real cu starea. Autenticitate. Folosim acest cuvânt. Ne orientăm către acest concept. Ceva este autentic sau nu. Noi suntem autentici sau nu. Celălalt este autentic în ce face, în ce spune sau nu. Bucata aceasta artistică, actul acesta artistic este autentic sau nu? Ce dă acea autenticitate? Cum o simțim? Cum o reperăm? Cum o identificăm? Cum o identificăm la noi înșine? Și vreau să vorbesc despre asta mult mai pe larg într-un video viitor. Însă acum un singur lucru spun de autenticitate. Trebuie să fii autentic către un singur lucru, față de un singur lucru. Lucru în ghilimele. Față de tine. Autenticitatea este transparența către sine. Ești autentic cu tine, vei fi autentic în ce faci. Nu cauți să fii autentic. Nu cauți să te exprimi autentic. Cauți să simți autentic. Autenticitatea e proces de autocunoaștere. Vine din autocunoaștere. Și atunci o vei lua și ca pe o țintă, dar și ca pe un instrument de a lucra zilnic cu. Încerci să vezi cât de autentică este starea, momentul, percepția ta. Simpla orientare schimbă calitatea prezenței. Transferul de energie. De asta spuneam, în part fiind cu gândul de poate a mă retrage, a mă odihni, a lua pauză. Uneori este să iei pauză de la a face sau de la a-ți propune să faci sau chiar de la a lua decizii. Alteori este un fel de a fi ahead of yourself, de a lua-o înaintea minții. Ca o... Nu pot să numesc eu autopăcăleală. Că nu te... Tocmai că vorbim de autenticitate, deci de a nu te amăgi pe tine. Dar e o amăgire a sistemului care te amăgește. Te faci că o iei într-o direcție și hop! Ești imprevizibil chiar și pentru tine. M-am ridicat, am luat camera și am spus, asta e, îi dau drumul și îmi dau drumul. Te pui în lumină, te pui în perspectivă. Și montând deja camera pentru a înregistra acest video, energia a început să curgă, on and on. Da? Și acum, în timp ce vorbesc, valul de energie este valul de liniște, valul de energie. Și liniștea cu energia se împletesc. Și aici caut autenticitate. Aici găsești autenticitate. Bun, poate mulți se întreabă deja, ok, unde ne ducem cu discuția asta? Suntem, nu ne ducem nicăieri, suntem cu discuția în acumul ăsta. Poate nu face sens pentru tine în momentul ăsta. În alt moment poate va face, sau poate nu. Poate pentru unii face sens. În timp real. Vorbesc despre lucrurile astea
Și iar cumva tu mă auzi în timp real, însă eu nu sunt acolo, sunt și nu sunt. Pentru că e o înregistrare. Dar tocmai captarea momentului în care ceva s-a trăit autentic face acel moment să depășească structura linearității timpului și eu chiar să fiu prezent în timp ce tu mă asculți acum. Și tu să fii prezent pentru mine în timp ce se înregistrează, chiar dacă nu ești acum acolo. Deja ești, pentru că dialogul meu către tine, venirea mea către tine te implică, deschiderea mea te implică, vulnerabilizarea mea te implică. Sper să mai am baterie. Să termin dacă e ceva de terminat. Însă să fie și un takeaway cumva. Așa am învățat să avem cu liniuță, cu bullet points, beneficii. Un takeaway din acest video nu este nimic. Poți găsi în exact momentul în care ești cel mai pierdut, exact în acel moment ai tot ce trebuie să găsești axa, să găsești verticala, să găsești reperul. Exact acel moment, exact aparenta gaură în care ai călcat, să devină treaptă către mai înalt. Singurul lucru pe care faci, care ți se cere cumva, de către cine? De către sine, de către viață. Singurul lucru este să te expui, să te vulnerabilizezi, să ai disponibilitatea de a percepe, de a simți dincolo de ce te-ai informat tu că este confortabil și ești confortabil să simți și să percepi. Probabil că după ce se va închide această înregistrare, mintea va lucra și voi spune, oare, dar ce vor zice oamenii? Cum va fi perceput? Să împărtășesc acest video sau nu? Cine va vrea să-l vadă? Pentru cine va fi interesant? Cum vor vedea? Vedeți, asta se întâmplă în viața noastră. Avem momente de reală percepție, de autenticitate, de vulnerabilizare, de deschidere. Vulnerabilizarea fiind poarta către adevărata putere a sinelui. Și după, dacă nu-i dăm curs, dacă nu învățăm această practică a acțiunii, claritatea apare în urma acțiunii. Trebuie acțiune. Te îndoiești, nu te îndoiești, fă-o. Nu trebuie să iei decizia corectă tot timpul. Nu trebuie să te focusezi pe a lua decizia corectă, ci doar pe a lua o decizie. Pentru că trebuie antrenat abilitatea de a lua decizii. Și odată ce ai luat, te ții de ea, chiar dacă se va dovedi greșită. Puterea ta va crește încrederea în a lua decizia. Am luat decizia să trag acest clip, am luat decizia să-l împărtășesc cu voi, o voi face, îndoieli vor fi. Și de multe ori mă trag în spate. De multe ori m-au ținut de a nu exprima ce am de exprimat. În orice. De a fi prea critic, de a judeca prea mult și știu foarte bine că mă înțelegi. Autenticitatea e un proces, e un drum. Nu-și cere
totul acum, să fii totul acum, să poți totul acum. Dar într-un anumit fel, exact acum poți fi tot ce poți fi acum. Dacă face sens. Dacă tu te deschizi către lucrul ăsta. S-a terminat bateria, într-adevăr. Și deja în timp ce o schimbam, auzeam gânduri, veneau gânduri. Gata, poate te oprești aici. E ok. Oare să mai spui, dar de ce o să spui? Cum o să continui? Foarte bine. Sau nu este. Dar am simțit să schimb bateria, să mai apăs o dată rec și să continui. Nu știu pentru cât timp. Pentru puțin. Ideea era. Care era ideea? Această autoinvestigare. Vorbim tot timpul de a avea încredere în tine și căutăm în sine. Și căutăm modalități de a crește această încredere. Și mentorship și self-improvement, development, afirmații ne spunem să avem încredere, să avem încredere. Încrederea vine în urma autenticității și a competenței. Competență mai ales și în primul rând în viață. Life performance. Asta înseamnă deprinderea cu a avea, a te îndoi de asemenea. A avea ce numesc eu sfânta îndoială sau îndoiala sănătoasă. Sfânta îndrăzneală și îndoiala sănătoasă. O îndoială sănătoasă față de tot ce crezi tu în momentul respectiv, când totul ți se pare negru, când totul ți se întunecă, când apare suferință, confuzie, dezamăgire, lipsă de încredere, lipsă de orientare, orice dezechilibru, atunci să ai reflexul de a te îndoi de ceea ce îți informează ție perspectiva. Și a te deprinde cu o practică constantă dincolo de orice se întâmplă zi de zi. Oricât de obosit ar fi, oricât de negativ ai privi situația și ziua respectivă, orice ți s-a întâmplat. Deci, indiferent de circumstanțe, adevărata putere și succes care vine în urma acestei puteri, ce numim succesul, oricum l-ai definit tu, adevărata putere vine în urma deprinderii, în urma acestei abilități de a continua să faci un anumit lucru. Nu înseamnă a nu te adapta, nu înseamnă a nu schimba direcția. A o ține pe a ta, a fi fixist. Dar înseamnă totuși determinare. Înseamnă a ști că astăzi, dacă ai fost at your highest, la punctul cel mai înalt al tău, mâine s-ar putea să fii la punctul cel mai jos. Și nici măcar să nu înțelegi de ce. Dar nu contează. Trebuie să înțelegi intern, și asta vine în urma alinierii pe verticală și în urma faptului de a avea prea înaltul ca orientare în tine. Nu intru mai mult în ce înseamnă lucrul ăsta. Acum. Dar e nevoie de o constantă. Pentru că schimbarea este perpetuă a stărilor, a gândurilor, deși ele se repetă. Se schimbă, dar se repetă ciclic. Aceleași gânduri, aceleași emoții. Dar a avea această abilitate de a ține constantă, în timpul acestei schimbări perpetue, de a ține o constantă. Și constanta este ce numim spiritualitate. Practică spirituală. Dincolo de orice tehnică, orice metodă, orice religie, orice orientare, orice ai învățat, dincolo
este așezarea în tine. Este venitul la dialog cu viața, cu spațiu. Și asta nu are nevoie de stimul, nu are nevoie să fie într-un anumit fel. Nu ai nevoie să te simți bine, cum ai numit bine, să te simți sănătos, să te simți bucuros, să te simți motivat sau nu. Dependența de toate aceste stări, aceste lucruri, dependența aceasta slăbește. Și fiecare avem fel și fel de dependențe. Dincolo de ele, să fie o dependență pozitivă de autenticitate. De deschidere, de zilnică auto-observare, auto-investigare. At your lowest point, you can be at your highest. In an instant. Această disponibilizare către trăire autentică. Această suspendare temporară a urmării direcției dictate de simțuri, gânduri, emoții, dorințe. Îți dă liniște, încredere, direcție. O orientare dincolo de orice altă orientare a ta. O altă ordine. Ești interpret de informație, perpetuator de informație continuu. Făcută ordine în acel parcurs de informație. Dincolo de orice înveți, scopul la tot ceea ce înveți este să te înveți pe tine. Și ce înseamnă acest tine? Acest tine va muri de multe ori, va reînvia, vei avea încredere în el, te va dezamăgi, vei fi nemulțumit, îl vei blama, îl vei pune în conflict, vei lupta pentru el. Cine este acest tine? Mountains. Aceasta este constanta care îți va salva multe zile pe care le numești negre. Constanta cu care vei pluti este hăuri. O rămânere într-o sănătoasă imprevizibilitate față de propria persoană. Ființa prioritizată persoanei. Persoana, până se aliniază ființei, să fie încă surprinsă de spontaneitatea, de dăruirea. Ființa este către dăruire. De multe ori persoana dresată așa în societate este către luare. Așa se fortifică persoana, așa crește. Prin a avea, a deține. Ființa este prin a fi. Învățăm verbul a fi, fiind. Simțirea acelui verb viu
în tine. Și viața vorbește, comunică prin tine în timp real, la fel cum se întâmplă acum în timp real acest dialog cu tine, chiar dacă cuvintele vin doar din partea asta. Este un dialog. Este un cine care vorbește cu mine acum și care face posibilă această curgere a energiei prin logos, prin cuvânt. Vulnerabilizându-mă, deschizându-mă astfel către tine, mă împuternicesc. Acest dialog se întâmplă pe verticală, nu doar pe orizontală. Acolo este dialogul autentic. Acolo te găsești. Când ești pierdut, nu te mai căuta doar pe orizontală. Cu atâtea repere pe care le vezi, ți sunt aruncate dintr-o parte, din alta, de la unul, de la un altul, diferite direcții și te pierzi. Nu este niciodată găsirea și când este iluzorie, este doar temporară, pe orizontală. Găsirea spațiului tău să te locuiești pe orizontală este în urma găsirii spațiului pe vertical. Atât, nici nu trebuie să spun mai mult. Dacă nu face sens pentru tine, nu contează. Iei acest cuvânt, îl iei în corp, îl iei în ființă, îl iei în prezență, verticală, ax prea înalt. Și ți se va spune, ți se va revela. Ne închidem vieții cu atâtea programe, idei, cu atâtea convingeri. Închidem vieții și nu ni se mai revelează adevăr. Vrei să știi ce faci? Revelează. Ce este inspirația? Este o revelație. Inspiri, în spirit. Este a fi în spirit. Nu a sta și a aștepta, poate norocul te lovește și ai o inspirație să scrii ceva, să faci ceva, să iei o anumită decizie. Este o permanentizare a stării de comunicare cu spațiu, cu verticala, cu viața. Asta e inspirația. Actul ăla pe care îl numești tu cel mai inspirat de a face ceva e o consecință. E o curgere prin tine, de dăruit mai departe, ți se dăruiește ca să dăruiești. Dau puțin apă. Nu e apă. Ești cu tine în fiecare zi. Fiecare zi te descoperi. Fiecare zi poate te hrănești puțin, poate te omori câte puțin. Poate te sufoci din ce în ce mai mult în fiecare zi sau te deschizi, te ajuți, te iubești, te înveți în fiecare zi. Orice ai face, oricum ai fi, având toate circumstanțele ideale pe care poate acum le vezi la alții și ți le dorești, orice s-ar întâmpla, oricum ai fi în fiecare zi, vor fi ups and downs, vor fi îndoieli, te vei simți puțin. Și alegând către alt lucru exterior care să te revalideze sau să îndulcească starea, ce facem fiecare în diverse feluri, inclusiv prin spiritualitate. We don't even go there. Acum nu ne ducem în zona respectivă.
acestui ce se numește bypass, da? Spiritual. Folosim atâtea tehnici, atâtea metode pentru a nu sta la dialog cu viața, cu noi înșine. Pentru a nu auzi ce iese și a nu recunoaște ce este cu adevărat din noi și ce este cu adevărat în noi. Ce am primit din neam, ce am cultivat prin propriile alegeri. În momentul ăsta, aici, acum, ai putere, ai alegere. Am putere, am alegere. Dincolo de orice circumstanță, idealul și orientarea noastră este către acea percepție neafectată de circumstanță. Oricât de greu ar părea. Sau afectată într-un plan din care avem abilitatea iar să ieșim, să facem zoom out. Și apoi persoana noastră va putea să facă față unei noi zile, unei noi ore. The next second, the next minute. One day at a time, 1 minute at a time. One now at a time. Nu știu cui folosește, cui va folosi această împărtășire. Știu că va avea anumite inimi unde să aterizeze. Dar, în primul rând, îmi folosește mie. Când faci ceva autentic pentru tine, îi face și pentru celălalt. Autentic însemnând iar oricum ceva care te depășește, ceva care presupune orientare dincolo de persoana ta. Când faci ceva pentru persoana ta, faci ceva, vrei să faci ceva pentru ființa ta. Și ești menit să. Dialogul ăsta se poate acum desfășura pe ore și ore, pe zile și zile. Și lucrurile trebuie reluate aceleași din diverse alte unghiuri pentru a mapa ca un puzzle toată zona asta de conștientizare, pentru a mapa conștiința și a percepe the big picture. Și asta este o practică în sine. Oricum noi reluăm aceleași convingeri, căutăm propria validarea acelorași convingeri pe care poate le tot purtăm cu noi. Însă să trecem acest obicei și de cealaltă parte a reluării unei orientări, unei perspective, unui potențial de adevăr din mai multe unghiuri, până ne ocupă toată ființa și o simțim cu încredere. Și apoi dăm altfel curs acțiunilor noastre. Prin tine ești cu celălalt. Prin celălalt ești